Pentru a atribui niște sunete de clopote celor 10 butoane din aplicație, trebuie să deschideți aplicația Custom Soundboard, aceasta de aici. Asta e instalată pe tabletă. Aici ascultați clopotele pe care vreți să le setați pe butoane. Apoi, în aplicația de clopote, de telecomandă, introduceți exact numele clopotului pe care doriți să-l atribuiți unui buton. Spre exemplu, se numește chemare 3. Și în aplicație scriem în dreapta jos, în același câmp unde am scris mai devreme numărul de telefon, chemare 3. Legat. Și, ținând apăsat pe unul dintre butoane, spre exemplu clopot 1, acesta se va modifica. De acum încolo, când apăsăm pe butonul 1, chemare 3, pe clopotul 1, acesta va comanda tabletei acest clopot. Și cam atât.